vezi că viața e grea și nu ai încredere că se va schimba. Hei, hei, dacă simți că nu mai ai timp de altceva, ceva bun va veni, da. Pe neașteptate, bum, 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 bum. Pe neașteptate, bum, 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 bum. Vom veni. Ei bine, ăsta nu e Kenny Star. Cui-i pasă? Vom veni. Ascultă, ce ritm mare! Pe neașteptate se aude bum. Te-ai de pregătit, nici nu mai simți și ai fost surprins. Nu renunți, frica tu un frunz, dar nu e de ajuns. Poate o să ai baftă. Toată lumea vrea ceva. Dacă vei așa, un plan vei vedea. Tu ușor vei scăpa și se vor rezolva chiar toate. Pe neașteptate. Scratch, ai salvat ziua! Ai făcut un efort în plus pentru că ești un adevărat meghiacum. Ce? Nu, există o explicație perfect rezonabilă. De ce a trebuit să... Pur și simplu accept, amice. În regulă. Ei bine, poate că sunt, știi, un măghin de venigre. Pe neașteptate.